Polonia. Είναι ωραία, είναι πολύ ωραία. Ναι. Ναι. Αχα. Ήθελα να πάω κι εγώ, έτσι. Είναι ωραία Πολωνία, είναι πολύ Δεν έχω ωραία. πάει, ούτε Ρουμανία. Αλλά η Ρουμανία δεν το λέω επειδή είναι χώρα μου, είναι τόσο ωραία. Ειδικά το Βουκουρέστι είναι πολύ έτσι, αριστοκρατική πόλη. Θέλω να πάω να τα γνωρίσω. Έτσι. Δεν ξέρω κάποια στιγμή να πάω. Όταν θα πάτε να μου πείτε, γιατί θα να σας προσέξουν εκεί πέρα, να σας, πώς το λένε, να σας καθοδηγούν. Ναι. Να είστε καλά κύριε Κώστα, γεια σας. Nicio problemă. Nicio problemă. Nicio problemă. Păi dumneavoastră sunteți acolo cu serviciu, nu? Și mulțumesc, da, mulțumesc lui Dumnezeu că aici în jurul meu mă simt aici în zona unde am serviciul, de parcă aș fi crescut aici între ei. Adică eu n-am simțit niciodată diferența că sunt străină în țara asta, pentru că, nu știu, toată lumea, așa mi-a dat mie Dumnezeu harul ăsta, să mă fac plăcută între oameni și să nu simt niciodată că eu sunt străină sau să mă simt dejosită sau niciodată. Eu cred că v-ați dorit foarte mult și de-aia ați ajuns și acolo și vă simțiți așa, imediat v-ați adaptat. Da, mulțumesc lui Dumnezeu. Este adevărat că în momentul când ceva îți dorești foarte tare sau când faci ceva cu multă seriozitate, atunci totul este pozitiv în jurul tău. Eu așa cred. Exact, așa, adevărat. Te ajută natura, Dumnezeu, tot universul. Absolut. Ești un om pozitiv și drăguț cu toată lumea și nu ești rău, atunci foarte bine de la sine. Ce puțin la mine nu sunt principiile vieții mele și tot ceea ce mi-am dorit am avut. Mulțumesc Dumnezeu că eu am fost un copil care am plecat de acasă și sunt într-o familie obișnuită, o familie de oameni obișnuiți, nu cu condiții de necesitare socială, nu cu bogății și nu cu... Dar mulțumesc Dumnezeu că am reușit singură,